Ai frate Mircea aici lângă mine. El avea vreo 4 foi pregătite. Dar am zis că nu trebuie să vină. Hai aici în față, hai aici lângă mine. Noi ne-am rugat pentru Mircea în urmă cu câteva luni de zile. N-a trecut așa de mult. Ne-am rugat pentru că situația lui era disperată. Era într-o situație extrem de gravă din punct de vedere fizic. Dumnezeu s-a atins de el și astăzi este aici, pe scenă, în fața noastră, și ca să mărturisească și să mulțumească lui Dumnezeu și să-i spună lui Dumnezeu: Doamne, îți mulțumesc frumos că Tu ai lucrat în viața mea și Te-ai atins de trupul meu. Mircea a trecut printr-o situație mai specială. În urmă cu câțiva ani de zile, soția lui a trecut la Domnul. Și acum era o situație... Câte fete aveți voi? Două fete. Vă dați seama situația asta? El era bolnav, foarte grav, în spital. Câți ani au fetele voastre? 17 și 15 ani. 17 și 15 ani. Mama a trecut la Domnul în urmă cu câți ani? 4 ani, 5 ani? Mama mea? Nu, soția ta. Mama lor. În 2018. 2018. Deci în situația asta, noi ca biserică am mijlocit înaintea lui Dumnezeu. Ne-am rugat ca Dumnezeu să intervină, să se atingă de el. Și uite că astăzi este aici. Povestește-mi, Mircea, cu vorbele tale, exact așa cum... Ce simți tu că trebuie să spui? Ca prin mărturia ta să știi că nu contează acum cum cur cuvintele, ci important e că aceste cuvinte, câte ori fi, să zidească biserica. Merită Dumnezeu totul? E o afirmație sau o întrebare? Da, merită Dumnezeu totul. El ne face mult bine și este lângă noi și în vale și sus, pe stâncă. În 2002, la 2 ani după ce am încheiat legământarea botezului, Domnul a chemat-o pe mama mea la el. La scurt timp am cunoscut-o pe tabie și am primit o binecuvântare fiind soția mea. Domnul ne-a binecuvântat cu două fete, Daria și Ana. Împreună ne-am rugat pentru ele și le-am mulțumit Domnului pentru ele. Acum mă rog și mulțumesc pentru ziua când ele vor încheia un legământ în apa botezului. Spun că mi-a fost soție pentru că din 2018 Tabi este de mână cu Iisus. Așa cum spunea un doctor de la Hospice Emanuel, cuvinte alese și oameni special aleși de Dumnezeu ca să mângâie pe cei care trec prin încercare. Când Dumnezeu alege să ne treacă prin încercare, este lângă noi. Dacă El hotărăște să... Dacă El, Cel care cunoaște inima noastră, hotărăște să ne bage într-o revizie, o face. Fie că vrem, fie că nu vrem. La începutul lunii aprilie, venind dinspre Cluj, apucat spre Oradea, conducând mașina, am simțit că mă amorțesc deși de la picioare. Urcând apoi spre Cleznă, spre Gamb în sus, era un semn că mai urmează o lucrare de control. Dar Dumnezeu a fost lângă mine și este și va fi. Am mers două zile la rând să mă internez la urgență, însă au refuzat. Era oare cuptorul prea încins? Sau nu era îndeajuns de încins ca să conștientizez că Fiul lui Dumnezeu va fi lângă mine? A treia oară, când m-am dus la urgență, a deschis Dumnezeu ușa și m-a băgat drept în cuptor. Remeneu, CT-uri, puncție în coloană, diferite analize. Dumnezeu a trimis un doctor rezident de la secția de neurologie și m-a luat la ei pe secție. M-a internat acolo pe secție. Două, trei săptămâni starea mea a fost incertă. Nu era sigur dacă mai trăiesc sau plec la Domnul. Fiind un caz dificil, m-a preluat doctorița, șefa de secție. Cu această ocazie mulțumesc întregii echipe medicale. Dar nici familia, nici cei apropiați, nici bisericele, Biserica Lumina, celelalte biserici din oraș, nu s-au dat bătut în această luptă. Și
au adus în fața Dumnezeu cazul nostru și au înălțat rugăciuni și zile de jertfă pentru mine în fața Tronului lui Dumnezeu. Pe 16 mai, un mic detaliu înainte, cam la jumătatea acestei perioade de 2-3 săptămâni, fratele Călin a venit, Călin Mocan, a venit la mine și s-a rugat pentru mine și mi-a făcut ungerea. Ce mi-amintesc? Era că... Tu în vremea aceea erai la pat, nu? Erai aproape inconștient. Da. Paralizat sau... Paralizat, nu puteam să mișc. Așa. Să mișc, alții mă... Și îți aduci aminte doar așa ca prin ceață. Călin. Așa. A fost Călin. Acolo? Călin Farcă a mai fost la mine, da. Și de vreo două ori și știe că a venit la mine și efectiv mi s-a rupt firul, n-am mai știut ce s-a întâmplat. Înțeles. A făcut ungerea? A făcut ungerea și ce mi-amintesc din rugăciunea fratelui Călin Mocan, a spus că mai devreme sau mai târziu îți mulțumim, Doamne, că vei lucra. E greu să fii în sala de așteptare lui Dumnezeu. Dar e plăcut când te trezești în fiecare dimineață și vezi doar cerul. Asta ne apropie mai mult de El. Pe 16 mai am fost dus cu targa la spital de recuperare în Felix. Nu? Dacă de aici mai ieși om, va fi o minune. Spunea un angajat de acolo. Și așa a fost. Dumnezeu s-a folosit de atât de medici, cât de terapeuți și de cei din jur, ca să fie o minune. Pe 16 mai s-a întâmplat ceea ce asta. Pe 7 iunie, fiica noastră cea mică avea festivitatea de terminare a clasei 8-a și avea o întrebare pentru mine. Tata, dacă mama nu este lângă mine, măcar tu vei fi? Ce răspuns îi dau? I-am zis că da. Prin harul lui, și mulțumesc lui Dumnezeu, a lucrat în chip minunat. Nu știu cum, dar a făcut ca în 3 săptămâni să pot să ajung lângă fiica noastră. Spun asta pentru că boala cu care am fost diagnosticat, poliradiculonevrită, este destul de gravă. Se spunea că nu voi mai conduce mașina, se spunea că recuperarea e posibil să fie parțială sau totală, nu se știa, și că dacă va fi recuperare, va fi de durată, 6 luni, un an sau poate chiar mai mult. Însă Dumnezeu a lucrat în așa fel încât după 3 săptămâni am urcat până la etajul 3 la BT, la capela, datorită harului și îndurării lui Dumnezeu. Slavă Domnului! Amin! A urmat alte săptămâni de recuperare și tot așa o experiență în care altă doamnă doctor la spital mi-a întrebat că pentru ce ați venit aici? Zic, pentru recuperare. Nu aveți nevoie de recuperare, zice, sunteți bine. Un pic mai multă mișcare ca să învățăm nervii să coordoneze corect mișcările. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că ne-a ajutat și prin harul lui suntem din nou o familie binecuvântată. Slăvit să fie Domnul! Domnul să-l binecuvânteze pe fratele Mircea și vreau să vă mai spun ceva. La închinare, el stă în picioare. Și l-am văzut că e acolo, se închină, stând în picioare, îi mai au pe ăștia tineri, pe mulți, sau sunt unii care ne vezi că sunt așa foarte obosiți. Unii se nasc obosiți, nu știu cum e treaba asta. Mircea, în situația prin care a trecut, totuși vrea să laude pe Dumnezeu și vreau să spun ceva. Mulțumim lui Dumnezeu pentru felul în care Dumnezeu a lucrat în viața ta și așa cum zicea Călin când a fost și ți-a făcut ungerea mai devreme sau mai târziu, uite că putem să mulțumim Domnului. Slăvit să fie Domnul! Amin. Puteți să-L încurajați. Te-ai descurcat foarte bine. Fii binecuvântat.